Salutare tuturor și bine v-am găsit pe pagina mea de Facebook Victoria Sanduța, canalul de YouTube Victoria Sanduța și pagina de Instagram Simplu despre legi. Aici discutăm despre drepturile noastre constituționale și cum le folosim în mod practic în viața noastră de zi cu zi. Vă rog să distribuiți toate videourile pe care le priviți pe acest canal și pagină. Împreună construim statul de drept prin educație. Educație în primul rând. Astăzi discutăm despre libertatea întrunirilor și dacă această libertate cuprinde dreptul la protest, unul dintre cele mai des folosite și cele mai eficiente mijloace de participare directă a cetățenilor la rezolvarea celor mai stringente probleme ale vieții politice, sociale și culturale. Articolul 40 din Constituția Republicii Moldova, intitulat Libertatea întrunirilor, prevede că mitingurile, demonstrațiile, manifestațiile, procesiunile sau orice alt tip de întruniri sunt libere și se pot organiza și desfășura numai în mod pașnic, fără niciun fel de arme. Acesta este conținutul dreptului constituțional. Dreptul la libertatea întrunirilor este un drept fundamental al omului din categoria drepturilor civile și politice și este protejat de Constituția Republicii Moldova, dar și de principalele acte internaționale pe care Republica Moldova le recunoaște și le aplică, inclusiv Declarația Universală a Drepturilor Omului, Pactul Internațional cu privire la drepturile civile și politice și Convenția Europeană a Drepturilor Omului. Asigurarea dreptului la libertatea întrunirilor pașnice contribuie la faptul că toți oamenii într-o societate democratică au posibilitatea să-și exprime opiniile pe care le împărtășesc în comun cu alții. Astfel, libertatea întrunirilor pașnice creează posibilitatea purtării unui dialog, atât în cadrul societății civile, cât și un dialog dintre societatea civilă și guvernare. Este important totuși a se face distincție între dreptul la grevă, care este un alt drept constituțional pe care îl vom discuta la alte lecții de educație juridică și care se referă la apărarea exclusivă a drepturilor profesionale ale salariaților și libertatea întrunirilor, care poate reuni la o manifestație, meeting, protest, cetățeni cu diferite profesii care doresc să-și exprime anumite idei politice, sociale sau culturale. Ca și dreptul la libertatea de exprimare sau gândire, dreptul la libertatea întrunirilor este considerat unul de bază pentru o democrație adevărată și adesea este numit chiar constitutiv pentru practica democratică, ceea ce înseamnă că nu poate exista o democrație acolo unde oamenii nu sunt liberi să se întrunească și să-și împărtășească ideile, să transmită mesaje puterii de stat și întregii societăți la mitinguri, demonstrații, manifestații, marșuri sau orice alt tip de întruniri pașnice. Din acest considerent, pentru majoritatea statelor democratice, întrunirile pașnice sunt o formă a democrației directe, un fel de comunicare dintre autoritățile publice și cetățeni. Atunci când acest drept este încălcat, democrația este în pericol și poporul suferă. Cu toate acestea, acest drept nu este unul absolut. Promovarea la mitinguri, proteste, demonstrații, aurii naționale, religioase sau pe orice alt temei care constituie incitare la discriminare sau violență este interzis conform Constituției și legislației în vigoare. Asta se referă mai ales la cazurile în care mesajul de ură tocmai țintește distrugerea drepturilor și libertăților altor persoane. Ne amintim iarăși fraza filozofului englez John Stuart Mill, care spune: libertatea ta se oprește acolo unde începe libertatea mea. În aceste cazuri, totuși, nu este necesar de a dispersa toate persoanele participante la un protest pașnic. Măsurile poliției, inclusiv reținerea persoanelor, trebuie să se limiteze doar la persoanele care sunt implicate nemijlocit în discursul de ură sau incitarea la violență. Participarea la întrunirile pașnice trebuie să fie întotdeauna voluntară. Orice încercare de a impune pe cineva să participe la un meeting, procesiune, demonstrație este o încălcare gravă a drepturilor și libertăților persoanei. Omul are dreptul la liberă întrunire, la liberă exprimare, nu și obligația. Dacă persoana dorește să se întrunească în mod pașnic și liber la o astfel de manifestație și să-și exprime opiniile sale sociale, politice, culturale sau de orice altă natură, ea are acest drept, dar nu poate fi constrânsă de a participa la o astfel de manifestație.
deoarece constrângerea persoanelor de a participa la un meeting constituie infracțiune prevăzută de articolul 184 Cod Penal. Conform aceluiași articol din Codul Penal, constituie infracțiune și împiedicarea ilegală a desfășurării meetingului, demonstrației, manifestației sau oricărei alte întruniri pașnice. De-a lungul istoriei au avut loc multe meetinguri și manifestații de diferite feluri. O parte din ele chiar au reușit să obțină ceea ce și-au propus, adică schimbarea. Pentru că sensul oricărei manifestații, meeting, demonstrație este în fond facilitarea schimbării stării de lucruri într-un anumit domeniu, social, politic, cultural sau chiar religios. De exemplu, revolta protestantă, care a început în 1517, cât se poate de pașnic. Martin Luther, un preot german, a afișat pe ușa bisericii cele 95 de teze despre practica indulgențelor. Nu a primit niciun răspuns de la conducerea bisericii la tezele lui religioase, care revoluționau religia catolică. Oamenii însă au citit pancarta afișată de el pe ușa bisericii și, fără știința lui, au copiat acele teze și au început să le distribuie în toată țara. Astfel, manifestația lui Martin Luther a vrut reformarea bisericii, dar s-a sfârșit prin divizarea bisericii romano-catolice din Europa Occidentală și prin întemeierea unor noi instituții, cum ar fi protestantismul și biserica protestantă. Revolta protestantă a rămas în istorie ca reforma protestantă și a fost cel de-al treilea mare moment istoric al creștinismului, cu implicații politice și sociale, care au schimbat lumea în continuare. Marșul pentru libertate și locuri de muncă. În timp ce în anii 1960 americanii de culoare trăiau încă într-un climat de dezbinare rasială, mișcările militante pentru obținerea de drepturi civile au organizat un mare marș la Washington, care a reunit peste 200.000 de oameni. A fost momentul în care un alt Martin Luther King, activist civic și religios, a schimbat lumea, rostind celebrul său discurs I have a dream, eu am un vis, în fața a peste 200.000 de manifestanți, care s-au adunat pașnic la monumentul lui Lincoln din Washington, la 28 august 1963. Evenimentul a pus presiune pe președintele american de la acea vreme, John Kennedy, care a dus la elaborarea unei legislații stabile privind drepturile civile în anii ce au urmat 1964-1965. Protestele din piața Tiananmen, încă o manifestație care se încadrează la proteste pașnice, care însă nu au schimbat cursul istoriei, dar au rămas în istorie. Sunt cele din piața Tiananmen în 1989. Cel puțin 1 milion de chinezi, majoritatea studenți, la jumătatea lunii aprilie 1989, au ocupat în mod pașnic piața Tiananmen din Beijing, scandând lozinci pro-democrație, libertatea presei, libertatea exprimării, protestul propagându-se rapid în mai multe orașe din țară. Acesta a durat aproape 2 luni, dar la 4 iunie 1989, armata chineză a intervenit în Beijing și a deschis focul asupra manifestanților și a trecut cu tancurile peste protestatari. Evenimentul a rămas cunoscut în toată lumea ca masacrul din piața Tiananmen. Revolta împotriva poll tax din Marea Britanie. În 1990, în Marea Britanie a fost introdusă o taxă locală intitulată poll tax, foarte nepopulară, care a atras protestul mulțimilor, ea trebuind să fie plătită de fiecare cetățean, indiferent de venit. 200.000 de oameni s-au adunat pașnic în piața Trafalgar Square pentru a protesta față de introducerea acestei taxe, foarte nepopulare, și față de premierul de atunci, Margaret Thatcher, inițiatoarea taxei. Mișcarea a fost atât de influentă încât a determinat demisia premierului Margaret Thatcher pe 22 noiembrie 1990. Și protestele George Floyd din SUA. Aceste manifestații au început la Minneapolis pe 26 mai 2020 prin uciderea lui George Floyd, un bărbat afroamerican asfixiat în timpul arestării de către un polițist alb. Protestele s-au răspândit rapid în toată țara, sute de mii de oameni din toate cele 50 de state americane ieșind în stradă și manifestând împotriva brutalității poliției și rasismului. Începând din 3 iunie, protestele au continuat și pe timpul nopții. Manifestațiile s-au soldat cu 12 morți și mulți răniți în urma unor violențe între forțele de ordine și protestatari. Manifestațiile pașnice însă s-au extins și în alte orașe din lume,
precum Londra sau Viena. Aceste manifestații au fost considerate cele mai ample proteste cu lozinca Black Lives Matter în prezent în SUA și s-au desfășurat cu scopul de a aduce la înțelegerea tuturor că suntem toți oameni și suntem toți egali. Nu trebuie să discriminăm din cauza culorii pielii sau din orice alt motiv și nu trebuie să ne comportăm altfel doar pentru că cineva este diferit. Deci răspundem la întrebarea de la început. Este libertatea întrunirilor, meetingurilor și demonstrațiilor dreptul la protest? Cu siguranță acesta este dreptul constituțional al cetățenilor de a-și exterioriza public, în mod pașnic, important, fără arme, concepțiile și opiniile sale, politice, sociale, culturale, religioase, adunându-se în locuri publice sau manifestând pe drumurile publice, în limitele prevăzute de lege, fără incitarea la ură sau violențe, fiind considerat în prezent, într-o democrație autentică, unul dintre cele mai des folosite și cele mai eficiente mijloace de participare directă a cetățenilor la rezolvarea celor mai stringente probleme care preocupă societatea într-un anumit moment. Cunoașterea legilor ne face puternici. Doar atunci când ne cunoaștem drepturile și libertățile, ne simțim protejați și capabili să înfruntăm orice obstacol. O seară frumoasă să aveți!